Shake printre morminte, după licee și cămine studențești, dansul a ajuns și în cimitir. Printre cruci, membrii unei trupe locale din Sibiu se mișcă lasciv din dorința de a promova România. Rețeta este simplă. L-au luat pe Dracula și l-au învățat dansul. Au filmat totul și au postat show-ul pe internet. Numai că imaginile au ajuns la poliție, iar acum ar putea fi cercetați pentru profanare de morminte. Isteria Harlem Shake nu ține cont deloc, așa că dansul nebun mișcă haotic trupurile fanilor și printre cruci, într-un cimitir din Sibiu. Aventura nocturnă e înregistrată și apoi postată pe internet, unde ajunge rapid sub ochii curioșilor de toate vârstele. Îl prind la unul, la mine, la mormânt, bătrână cum sunt, dar eu laș. Cine vine să plângă, nu vine să danseze. Ceea ce pentru tineri înseamnă distracție maximă, pentru alții e scandalos. Nu consider că este decent. Mai ales că unul dintre protagoniști e angajat la stat și nu oriunde, la Direcția de Tineret și Sport a județului, unde e inspector. În timpul liber însă promovează imaginea României cum se pricepe mai bine. Am încercat să facem un clip în care Dracula participă și el la această pandemie mondială cu dansul respectiv. Preocupările din timpul liber ale dansatorului de Harlem Shake îi lasă indiferenți pe șefii instituției unde lucrează. Foarte, foarte serios. Și nu am avut niciun fel de problemă cu el. Nu același lucru au considerat și polițiștii care au studiat cu atenție imaginile pentru a stabili dacă faptele întrunesc sau nu elementele constitutive ale infracțiunii de profanare de morminte. După ce au dat lovitura cu dansul lor printre cruci, protagoniștii s-au gândit că e mai bine să scoată filmulețul de pe internet. Semnalul de alarmă